Că poate că am păcătuit și s-a mâniat Dumnezeu și nu mai vrea să mă audă. Erezie. Vă mai închipuiți un Dumnezeu mânios, un Dumnezeu care, de câte ori am trăit și eu asta și aud de la atâția, începusem prin a spune că e important să țineți minte lucrul ăsta în momentele grele, când, ținându-ne mintea în iad, nu ca Siluan, nu cunoaștem, nu avem experiența aia de plină, dar când mă simt cu musca pe căciulă, când îmi simt păcatul meu cât de puțin, reiau ce vreau să zic atunci, nu e cazul să mă ascund în dărătul unei închipuiri de ale mele sau să fug după tufișuri ca Adam sau așa ceva. E vorba să asum ceea ce sunt, oricât de urât, oricât de rău. Pentru că din ceea ce sunt real, păcătosul ăla, păcătoșenia aia, din aia mă scoate Dumnezeu și începeam să zic, pe de o parte e tot puternic și poate să mă scoate de ori și unde, nu există nicio limită puterii lui Dumnezeu, pe de altă parte dragostea Lui, deci în rezumat este nebiruită de oricâtă păcătoșenie. Paradoxal, cu cât sunt mai păcătos, cu atât mai strălucit se arată dragostea atotputerii lui Dumnezeu sau atotputerea dragostei lui Dumnezeu, că tocmai dintre ea mă scoate prin mijloacele pe care păcătoșenia mea le oferă, ca să zicem așa, lui Dumnezeu. Și îmi vine să zic, dacă vă uitați la dragostea lui Dumnezeu, este cu putință omului să piară. Pierzania este cu neputință, fiindcă Dumnezeu este atotputernic și dragostea Lui de nimic biruită, de orice păcat aș fi făcut. Atunci, de ce se vorbește de pierzanie? E vorba de libertatea omului, ca și îngerul, dintre care unii au căzut și alții au rămas cu Dumnezeu. Libertate care este, poate, punctul numărul 1 al acestui chip al lui Dumnezeu și asemănarea cu Dumnezeu. Dacă prin silire, vrând nevrând, de bine de rău, m-ar mântui Dumnezeu, n-aș fi un Dumnezeu, fiindcă am fost silit. Este vorba că libertatea mea poate să zică nu și atotputerii lui Dumnezeu și dragostei lui Dumnezeu și totuși să pierd. Și asta este în negativ o măsură a libertății omului și a dragostei lui Dumnezeu în care a făcut pe om să fie ca Dumnezeu, ca aceeași libertate care îmi poate, în ciuda tuturor lucrurilor, dobândi pierzania și moartea. Bineînțeles că libertatea asta este ce mi-a dat Dumnezeu, ca în ciuda tuturor lucrurilor să mă mântuiesc. Și Dumnezeu nu știe decât una, să mântuiască, fiindcă iubește.